Salutare! Te invit la o plimbare deosebită astăzi. Te invit într-un tărâm sau într-o țară care nu este foarte căutată de noi ca turism, dar care din punctul meu de vedere încearcă să atragă tot mai mulți turiști. Oare o recunoașteți pe fătuța asta care o ați văzut Eurovision în 2009? No, când am văzut Eurovision în 2009 m-am gândit că să ajung și eu să vizitez țara ei. Și am ajuns și acum dacă recunoașteți turnurile din spate, turnurile de flacără sau turnurile flăcării. În 2011 reprezentanții la țara pe care ți-o prezint imediat câștigă Eurovisionul și în 2012 se ține tot spectacolul pe malul Mării Caspice, la Baku, capitala Azerbaidjanului. Iar dacă mă urmărești până la capăt, te fac o tură să vezi ce înseamnă Azerbaidjan. Dacă nu mă cunoști, sunt Mihai și îmi place să te iau în călătorii alături de mine. Deci am avut deschis apetitul după ce am văzut muzică faină, gagica faină, țara interesantă și niște privelegi de acolo care efectiv m-au lăsat mască. Excursia în Azerbaidjan nu am făcut-o pe cont propriu, așa cum mergem noi de obicei. Noi am avut noroc cu Alex, prietenul nostru care are o companie de turism, care la un târg de turism cunoaște pe cineva din Azerbaidjan. Cei de acolo invită pe Alex cu prietenii lui să vizităm Azerbaidjanul. Noi am plătit tot pachetul lui și el s-a ocupat de transport, de cazare, de ghid și tot ce este acolo. Dacă aveți nevoie de mai multe detalii, vă las link-ul în descriere. Noi cum am ajuns în Azerbaidjan? Păi am plecat cu vizul din Budapesta. Azerbaidjanul este legătura dintre Europa și Asia. Ca și țară este undeva între Rusia la nord și Iran la sud. Dar mai au vecini Georgia, mai au Armenia și Turcia. Țara se apropie foarte mult ca limbă de limba turcă. Bine ați venit în Azerbaidjan. Uite, frumos. Aici este o chestie faină. Da, de fapt asta e ideea. Vezi din... Banii locali se numesc manat. 150, 21. 172 de manat, am schimbat 100 de euro. Ca religie, țara este musulmană, deci este trecut la islam. Dar înainte să fie islamică, țara a fost la zoroastrism, este religia care venera focul, iar Azerbaidjan înseamnă țara focului. Țara este foarte bogată în petrol și în gaze. Ei au fost parte în URSS și în secolul 20 erau sursa principală de livrare a gazului și petrolului în Rusia. De când problemele cu rușii, cu gazele și cu petrolul, cu embargoul lor, Azerbaidjan este una din sursele principale de gaz și de petrol pentru Europa. Conducta vine prin Turcia. Nu vreau să intru în politică, sunt lucruri foarte sensibile cu Azerbaidjanul, cu vecinii, cu toate alea. Nu ăsta este subiectul la postarea mea. În Baku s-a forat primul puț de petrol din lume în 1846, înaintea Americii. Ăsta a fost Eldorado celor care căutau petrol, aici în Azerbaidjan. Noi am petrecut câteva nopți în Azerbaidjan, am ajuns în Baku, am fost transferați de la aeroport la hotel și am mai avut o după masă care să ne petrecem în Baku. Am ieșit, ne-am dus și ne-am plimbat. Noi ne-am dus și ne-am bucurat în prima fază de ceva turcește, cafea și mâncare. Așteptă românul la plăcinte. Acum le facem ale noastre. Cultura azerbaidjană are influențe mari dinspre Turcia, Iran și Rusia. La nivel de bucătărie stau foarte bine. Deci sunt mâncăruri arabe și cu combinații turcești care le găsești acolo și de care te poți bucura. Deci arată-mi ce bem acolo. Cum îi zice la berea asta? Serdela. Xenia și Dalan din Azerbaidjan. Cheers! La mulți ani! Joc salom! Joc salom! Iar seara direct am tăiat-o
pe malul Mării Caspice, să ne bucurăm de priveliștea extraordinară care îți oferă toată promenada din jurul Mării Caspice din Baku. Totul este la superlativ aici pe promenada asta. Lumea iasă, se bucură, nu a fost gălăgie, nu a fost agitație, dar cumva te bucuri de ce nebunie au putut să facă ăștia. Turnurile alea ale focului, flăcării sunt extraordinare și cu program pe ele de culori, toate nebunile, foarte fain. Mult de combinația asta de super futurist și combinația de oraș vechi, localitatea foarte veche, cu tradiții musulmane, arăbești, cu restaurante, cu cultură, cu magazinuțe, suveniruri. Asta a fost foarte faină combinație. A doua zi de dimineață intrăm în program și plecăm să descoperim câteva atracții super faine ale Azerbaidjanului. Intrăm în deșert, deci plecăm de la mare și intrăm în deșert. Am prins și o furtună de deșert acolo, am fost acoperiți de nisip, de vântul cu nisip. Azerbaidjan este unul dintre primele locuri unde au locuit oamenii, deci vechi de mii de ani, din epoca pietrei. Au ăștia acolo o zonă super istorică. Prima noastră destinație în Azerbaidjan este Kobustan, locul de unde a pornit civilizația în Azerbaidjan. Și că este un loc aici cam de 20.000 de ani locuit, este în UNESCO din 2007, a fost mare, a fost păduri, au fost animale și acum este deșert, la marginea mării. Aici la Kobustan, ca și atracție UNESCO, sunt două lucruri de văzut: muzeul, care îți arată un pic istoria locului, și muntele din spate, unde este o peșteră cu picturi rupestre. Și noi am luat bilet combinat. Am și fost acolo, ne-am dus undeva prin peșteri, unde au găsit scrijituri pe pietre. Kobustan Rock. Și asta a fost prima noastră atracție. După ce ne-am bucurat de priveliștea locului, pentru că am urcat undeva pe niște stânci, am plecat și am văzut o zonă renumită cu vulcani noroioși. Acum nu că n-am mai văzut vulcani noroioși, pentru că avem și noi vulcanii noștri noroioși. Cine nu știe, în zona Vrancei avem niște zone super faine de vulcani noroioși. Numai că în Azerbaidjan au 350. Sunt cei mai mulți vulcani noroioși din lume, la un loc. Acum se construiește zona, se dezvoltă partea de turism. Noi am prins o parte amenajată, o parte neamenajată, dar este clar că direcția în care va merge este de a fi cât mai vizitată zona respectivă. După ce am vizitat cele două atracții, ne-am întors înapoi în Baku să descoperim alte zone și alte locații faine. Azerbaidjan, ca și cuvânt, înseamnă protectorul focului și cumva Azerbaidjan este țara focului. Și pe lângă că au foarte multe clădiri, clădirea flăcării sau Tower of Flames, așa, au și zone unde focul arde permanent. Și acum suntem la templul focului permanent. Și dacă tot ni s-a arătat focul ăsta de acolo din cadrul cetății vechi, am plecat la dealul care arde, nu știu să spun în limba lor. Este un deal unde de secoli întregi focul nu se stinge. După ce am văzut templul focului permanent, acum am ajuns la muntele care arde, Burning Mountain. Și aici poți să te încălzești când e frig.
Și aruncăm. Gata, hai să ne punem o dorință. Nu-i voie lângă foc, auzi. This is Am stat acolo seara, după care ne-am întors înapoi în oraș, în Baku, să ne bucurăm din nou de cultură, de bucătărie și de priveliște. Au fost țări musulmane în care am fost și am mâncat o săptămână cam aceeași mâncare sau cam aceeași combinație. Aici meniul la ei a străbătit numai să citești meniul. Un restaurant. Au restaurante foarte frumoase, tradiționale, mâncarea la ei este foarte diversificată. Cold, salat, meniu de supe și începe mâncarea adevărată, miel, meniuri de carne, meniuri de pui, meniuri de pește, somonul 24, pește la bucată, aici au pilafuri cu vită, cu miel. Plov este mâncarea lor națională, pilaful, și au 200 de rețete de pilaf. Sarmale, mâncăm ciorbă cu paste și cu perișoare. Și aici cu găluscuțe umplute cu carne de miel. Și? E bună! Pui cu sos de pomegranate, de rodie și cu alune și cu nuci. Și am un pilaf de vită. Acum, ei sunt musulmani, dar fiind sub ruși, vreau să vă spun că e o libertate care n-am văzut nicăieri în alte țări musulmane. Deci am fost în țări musulmane, se rugau, se auzeau chemarea la religie, la slujbă, femeile erau toate cu părul acoperit. În Azerbaidjan lumea merge cum vrea, deci am văzut și femei acoperite, păr și cap, dar am văzut și femei care nu aveau nicio problemă să meargă cu părul dezvelit sau să meargă liberă sau singure sau fără nicio problemă. Ca și limbă, zici că limba azerbaidjană este foarte aproape de limba turcă. În secolul XIX au fost împărțiți între ruși și iranieni. Ei în 1918 își câștigă independența, cumva ca și noi românii. 2 ani de zile au fost Republica Azerbaidjan și a avut prima femeie prim-ministru în 1918. 2 ani au fost liberi și au câștigat independența, după care au trecut sub ocuparea rusească. A fost unul din statele rusești. Până în 1991, când își recâștigă independența sau sunt lăsați liberi de Gorbaciov să fie Republica Azerbaidjan. După încă o noapte în Baku, plecăm în continent, să descoperim țara. Și îți vine sau nu să crezi, au munți de peste 4400 de metri. După 2 nopți de Baku plecăm la Kabala și ajungem la munte de seară, dar până acolo facem o pauză la o moschee mare, de aici de pe drum, nici nu știu cum se cheamă localitatea, dar o afișez undeva pe ecran. Suntem la Juma Mosque din Şamaxı. Construction date of the mosque 743-44. Pe lângă atracțiile astea naturale de la Azerbaidjan, ei sunt renumiți și pentru vinurile pe care le produc și astăzi vom începe prima degustare de vin de aici din Azerbaidjan. Imediat revin. Am ajuns la cel mai mare producător de vinuri, nu din Azerbaidjan, din zona asta a Caucazului, zic ei. More old cognac. We must. Now you are my friend.
I like stories, but not too much. Welcome. Okay. Noi am venit să degustăm vinuri, dar am degustat vin, am degustat coniac, whisky, grappa. Whiskey, not whiskey. Whiskey that Irish. Deci distilează ăștia orice. Am beut suc din gutui, au suc din rodii, distilează tot ce mișcă. Sală de degustare. Și am ajuns la munte și au stațiuni de schi. În Azerbaijan vine lumea la schi. Te zăpadă la munte. Noi când am fost acum era și de agrement, cu lacuri, cu hidrobiciclete. Hoteluri foarte frumoase. Ajuns la garden, nu știu ce, Gabala. Baldachin aici. Să te desenezi ca Leonardo DiCaprio din Titanic. Cameră de cameră. Cu balcon. Și am urcat cu telescaunele care normal iarna sunt pentru schi. Noi am urcat acum să vedem peisajele și să ne bucurăm de natura lor de acolo. Și nu-ți vine să crezi cum de la minus 28 de metri, altitudine de la Marea Caspică, urcăm la 4000 de metri, spre 4000 de metri, am fost pe vârf. Am ajuns la resortul de schi. Suntem aici, la 1251 de metri. Urcăm până la prima stație și după aia sus la 1920 de metri. Zona lor de schi. Hai, hai, hai! Hai, hai! Davai, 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 davai! Vedeți-vă schiurile. Vreți și una ninja cu voi sau nu? Am ajuns și la munte, la 1920 de metri. Ieri am mers cu mașina din Baku până la Gabala și sunt undeva 4 ore de mers cu mașina. Noi am făcut 9 de toate, cu toate stopurile. Și astăzi am ajuns la munte. Și este zona lor de schi, una din cele două zone de schi ale lor. Am urcat la 1920 de metri, acolo e scaunul, acum e 1945 de metri aici unde suntem noi. Și acum ne bucurăm de soare și de munte și de un pic de zăpadă. Da, cât de să dea să dea. Bine, na zdrowie, no? Na zdrowie! Happy Halloween! Что je to? Что e ce? Madrasa. Madrasa. În mijlocul Azerbaijanului, care e musulman, am ajuns într-un sat care este creștin. Și că zona asta este zona veche Albanii. Și asta este biserică creștină georgiană. Ar mai fi 5 sate undeva în vamă cu Georgia care are 5 sate creștine. Și biserică creștină în mijlocul musulmanilor. Oricum, legat de religie, trebuie să vă spun că sunt cei mai deschiși musulmani pe care am văzut eu în viața asta și din țările care le-am vizitat. Pentru că poți să cumperi alcool de pe stradă, sunt magazine de alcool. Uite prețurile din magazine. Au coniac, au vin, mai multe tipuri. Se mulțește cu 3 și dă în lei. Deci cu 7 din ăștia 21 de lei butelia de vin. Și coniac.
Și apoi aici numai vodka și din altele. Băuturi alcoolice la greu. Poți să bei alcool oriunde vrei tu, deci am găsit terase unde se servește alcool, bere, vin, tărie, deci distilează ei, au fabrica lor. Și am fost pe munte și sunt mese unde poți să-ți iei și să servești un vin fără nicio problemă. Deci cei mai deschiși musulmani, cred că este mare influență din ocupația rusească care a învățat niște lucruri pe partea asta de alcool, cred. Bere, 11 lei 50 Efes. Efes, 3 lei, 3 manați, 9 lei adică. După ce ne-am cazat și am dormit la munte, ne-am întors înapoi în Baku. Am mai avut la dispoziție încă o după masă în Baku. Am urcat acolo unde sunt Flame Tower. De acolo se vede foarte frumos tot bay-ul ăsta, tot golful ăsta de la Baku, cu toate clădirile, toate nebunile de acolo. Aici este floarea aia de lotus care seamănă cu Sydney, este mall, am intrat și am văzut mall-ul. Și am descoperit încă două chestii foarte faine. Sunt două clădiri foarte futuriste, este muzeul Covorului. Și aici am petrecut vreo 2-3 ore. Asta e muzeul de carpete și covoare, nu? Ia uite că e și rulat. E ca când rulezi covorul. Aici au tras și niște mici canale cu apă să simuleze Veneția. După ce ne-am bucurat de zona aia de belvedere de la Tower of Flames, am ajuns la Heydar Center. O zonă super faină. Deci clădiri futuriste aici. O clădire a Congresului și zona asta de Heydar este atât magazine cât și muzeul de mașini, niște mașini mai vechi. Dar perspectiva e faină, zona foarte curată, întreținută, verde, apă, super fain pentru niște poze aici. Foarte faină, futuristă, apă, super fain, relaxant. Între cele două muzee am mers cu mașina. Dacă nu știai, în Baku este etapă de Formula 1, în oraș, exact ca și în Monte Carlo. Uite cum arată priveliștea de intrare înspre Baku. Pe sensul de mers ai câteodată 4-5 benzi de intrare. Mașinile care domină în afară de capitala Baku, toată țara e plină de mașini Lada. Da, ca infrastructură arată foarte fain. Combinația între cultura musulmană, arabă,
pregăteam la toți 6 una de aia de 4. O să știi dacă suntem de mâncăciuri. Mâine ce crezi să facem pe avion? Iau ce fain, da. From Spain? Where from? România. România. Adrian Muto. Adrian. Exactly. Libertatea asta creată de ruși, părerea mea, și zonele astea futuriste este o destinație pe care eu o recomand dacă poți și îți permiți să ajungi în Azerbaijan. Terminalul 1, terminalul vechi al lor. Și acum noi mergem la terminalul 2, terminalul nou. Ce faine sunt taxiurile. Două orașe au taxiuri din astea, Londra și Baku. Cam asta a fost incursia noastră din Azerbaijan. Sper că v-a plăcut ce ați văzut. Dacă v-a plăcut, dați-mi și mie un like și nu uitați să vă abonați, să nu ratați următoarele postări. O zi minunată și Doamne ajută!